Am revenit, așadar, agricultura o șansă pentru România. Vă spuneam că o să discutăm un pic situația din zona montană. Avem, sau recent a avut loc un congres al cooperativelor din zona montană și desigur ne interesează să vedem care sunt temele discutate, care este situația în aceste zone, cam ce spun fermierii și cam ce așteptări au. Despre toate acestea vom discuta acum cu domnul Lorand Aurelian Țăpuc, este inginer montanolog și antreprenor. Bună ziua, domnule Țăpuc, vă mulțumesc pentru prezență. Bună ziua și salut toți telespectatorii. Vă mulțumim. Mai întâi de toate, vă rog, spuneți-ne cam în ce zonă acționați dumneavoastră, sau mă rog, știu că aveți o fermă, cam în ce zonă este și sigur este o zonă montană, nu? Da, deci ferma noastră se află lângă orașul Mercurea, județul Arghita. Trebuie știu că județul Arghita este cel mai muntos județ din România și chiar acum, vinerea trecută, am organizat o conferință a cooperativelor agricole din zona montană, unde au fost prezente aproape toate cooperativele care funcționează din zonă. La conferința asta, okay, au fost prezenți mai mulți actori din mediul politic, mediul de afaceri, deci actori care, cum ar veni, cu un interes comun, unde am discutat mai multe probleme și... Cam care au fost temele de discuție, domnule Țăpuc, de la conferința dumneavoastră? Este vorba și de depopularea destul de acută a zonei montane și să o facem cumva atractivă. Am promovat un pic și rasele vechi autohtone românești cu care mă ocup eu personal la fermă. Am avut specialiști în probleme de cooperativă, care sunt foarte importante și ar trebui cât mai mult medietizate și promovate. Și, am vorbit și despre seceta care este prezentă de câțiva ani la noi în zonă. Se simte și în zona montană această secetă? Se simte și da, în așa acolo? Există și în zona montană, care deci n-am avut așa ceva, cred că peste, nu știu, acum 500 de ani poate că a fost așa secetă. Și despre rezolvări și tehnici noi de conservare a apei în sol. Am înțeles. Deci a fost o conferință cu un conținut important, bogat de teme. Da, destul de consistentă, care de la început până la sfârșit i-a prins pe gospodari și a fost și interactivă cu întrebări. Conferința a avut loc chiar la fermă la mine, la aproape 1000 de metri, în mijlocul animalelor. Asta vreau să vă întreb, dar i-ați cazat acolo la fermă? Cum? Sau unde? Ați avut o sală? Nu, i-au făcut că ferma mea se află destul de izolat sus pe munte. Au venit la ora 11, a început conferința. Okay. A fost prezent și domnul Petre Daie, fostul ministru agriculturii. A venit și dânsul? Da, a venit și dânsul, care e foarte interesat și, după părerea noastră, a fost un ministru foarte bun, care a făcut destul de multe pentru agricultura din zona montană. A fost prezent și de la Agenția Zonei Montane. Da, am înțeles că e o discuție acum că ar vrea să desființeze Agenția Zonei Montane. Am auzit și eu. Am citit în media. Poate că ar trebui revigorată, nu știu dacă desființată. Da. Spuneți-mi, vă rog, despre ferma dumneavoastră și de câteva cuvinte, sau mă rog, mai multe, așa cam ce animale creșteți? Și, sigur, cam ce vă propuneți să dezvoltați? Da, deci, acum 12 ani de zile am luat eu decizia ca să mă duc și să culeg ultimele exemplare din rasele astea vechi românești. Am ales din zona Munților Carpați văcuțele astea micuțe, mocănițele. Avem un nucleu destul de mare, avem tigaie ruginie care se află în conservare și acum, porcul de bază care să ținem niște țarcuri în pădure. Și toate animalele le pășinăm într-un sistem super extensiv. Vrem să reconstruim o fermă tipică din zona Secuimii și vrem să dăm un exemplu, că se poate și cu rasele noastre autohtone și prin treaba asta putem să dăm și o identitate locală, atât gastronomică cât și, nu știu, socială. Sunt multe animale acum la fermă, cam câte aveți așa în total? Da, păi avem peste 1000 de oi tigaie ruginie, avem... Aveți, adică... Avem vreo 200 și ceva de porci din rasa baznă, okay, diferite.
Aici și cu... toate vrem să le promovăm și să le popularizăm. E foarte bine. Aici cu rasa Bazna și vreau să vă întreb, pentru că am realizat o emisiune pe această temă și specialiștii mi-au spus că trebuie să fie atenți consumatorii, adică chiar să cumpere carne de la un porc care e chiar din această rasă, că mai sunt și fake-uri, să le zic așa, pe piață. Da, ne pricepem așa, nu, ca popor la astfel de șmecherii, da. Dar trebuie, ca și consumator, trebuie să faci un pic de cercetare și să-ți găsești un producător, un fermier serios cu care să poți să... Exact. Deci asta era soluția, asta ar fi soluția, să găsești. Și ca și fermier care te ocupi de asta și vânzi o mâncare sănătoasă, nu trebuie să faci compromisuri ca să pierzi clientela. Dar asta în timp se selectează, zic eu. E adevărat. Și am vorbit și de asta, despre problemă, adică nu e problemă, dar... Nu știu, lanțul scurt alimentar, adică da. Direct între producător și consumator. Exact. Tot felul de probleme de astea birocratice, dar dacă ne uităm bine, de peste, nu știu, 2-3 mii de ani mâncăm ouă, dar acum nu mai putem să mâncăm ouă. Nu putem să mâncăm carne direct sau nu știu, adică ar trebui un pic facilitată treaba și pus în legătură cu producătorul. Trebuie un pic ajutat prin tot felul de proiecte și finanțări, ca să putem să ajungem direct pe masa locuitorilor. Mai aveți colegi care au ferme în zonă, în zona dumneavoastră? Sau? Da. Dar să știți, trebuie, știu că depopularea muntele este într-un, nu știu, descendent, un downhill destul de acut. Oamenii care s-au ocupat și se ocupă și în continuare de creșterea animalelor în zona montană alpină, e destul de îmbătrânită și cum ar veni din spate, nu vine nicio generație nouă, pentru că nu găsești nicio motivație și aici trebuie să găsim o poate strategie la nivel național, ca să putem să-i motivăm pe cei tineri ca să se apuce sau să continue o activitate care pentru ei este destul de non-profit, așa, dacă sunt din afară. Să putem să o facem mai atractivă, deci dacă sunt ceva măsuri speciale sau subvenții care li se cuvine, cum ar veni organele competente de plată și de control, să-i susțină și să-i supravegheze și să fie sigur că primește gospodarul ceea ce îi se cuvine. Că trăim în România și toată lumea știe că de când e cu subvențiile astea, cu vânătoarea astea de subvenții, gospodarul nu are timp de lobby și să stai toată ziua pe la ușă, pe la cot. Tot timpul este luat așa, adică pus în fața faptului împlinit. Și dacă ești constrâns din spate, ai un număr de animale care zbiară și prima oară trebuie să iasă la pășune, te bagi în orice fel de compromis și nu mai te uiți că acum iei tu subvenția, nu iei tu subvenția. Deci subvenția trebuie luată, adică trebuie să o primească cel care muncește și să se revadă în ferma lui, să se vadă investițiile și evoluția în tehnologie și în orice. Dacă ne uităm la gospodarii din zona montană, toți cu căruțe, cu sapă de lemn. Din cauza că n-ar fi, nu știu ce trebuie să facă, că ei știu cel mai bine ce trebuie făcut. Dar pentru dezvoltarea au nevoie de bani și banii nu ajung la ei. Asta e o mare problemă. Am înțeles. A fost și o temă pe care ați dezbătut-o și ați discutat-o și la conferința de săptămâna trecută, nu? Da. Trebuie făcut așa, nu știu, un proiect de asta național și trebuie susținut cei care au mai rămas în viață, că sunt pe cale de dispariție. Că discutăm de ani de zile de ce situație bună se află România cu biodiversitate, dar dacă ne uităm bine, poate nici nu mai avem deja. Și dacă nu îi ținem pe o grădinare, ăștia montan, cum le zic eu, să rămână acolo la locul lor de muncă, sus pe munți, să pășuneze, să cosească pășunile, cu biodiversitatea nu mai avem ce să mergem înainte să ne dăm mari cum ar veni. Da, să precizăm, cred că am spus la început, dumneavoastră sunteți inginer montanolog de profesie, da. Deci cunoașteți bine această zonă și zona și problemele sau temele care apar. Da. Vreau să vă întreb, animalele mari mai sunt o problemă pentru dumneavoastră? Pentru că auzim foarte des această, e o temă și europeană și românească. Deci mai ales aici în județul Arghita, cred că e cea mai mare concentrație de mari răpitori din România. Deci oricând putem să organizăm un safari plecând din Mercurea Ciuc și în maxim jumătate de oră vă arăt 3 uși. Dacă nu, înseamnă că am pierdut pariu sau așa ceva. Am înțeles. Deci e plin. Încercăm tot așa și promovăm, am făcut și niște proiecte să promovăm măsurile de prevenție, foarte importante măsurile de prevenție și să le cunoască și gospodarii.
Și, la ce vă referiți când spuneți măsuri de prevenție? Trebuie să iei măsuri de prevenție și de cază și așa vine dacă trebuie să vină. Dar măcar să ai garduri electrice așa instalate cum trebuie. A, ok. Asta trebuie puse funcție pentru toți gospodarii din zona montană. Să țină câini de pază. Asta cu numărul de 3, asta nu știu cine a inventat-o, poate cineva de la câmpie, dar când vine un urs și vede 3 câini, trece prin ei ca prin brânză. Poate. Da. Și, da, deci astea sunt foarte importante și trebuie să, adică în zona montană avem gospodari care știu, se pricep și dau din generație în generație informația și știința care au ei. Dacă pierdem și generația asta care mai este în viață și care cunoaște cum ar veni genetic ce trebuie să facă în zona montană, e destul de complex. Asta că vorbim așa la telefon și vă zic că gard electric și că vine ursul, că nu vine ursul. Ei au o relație specială cu muntele. Deci petrec tot timpul sus pe munte, poate că chiar acolo se și roagă, acolo au relație și cu Dumnezeu, acolo au relație cu și meteorologi de meserie, și doctor veterinar de meserie, dacă e nevoie. Și pierde și știința asta și cu cumul ăsta de cunoștință. De acord. Deci trebuie să avem grijă de oamenii ăștia, că ăștia sunt ultimii exemplari grădinari, așa le zic eu, din zona montană, da, care ar putea încă să mai grădinărească sus pe pășunile astea. Că sună frumos. Un pasionat din ăsta, nu știu unde. Da, uite, m-ați inspirat, poate că, mă rog, noi mai mergem la munte, mai vedem întâmplător sau nu, dar cum e organizată, de exemplu, o fermă, precum a dumneavoastră, spuneați că este la 1000 de metri, cum e organizată ferma? Adică aveți stâne în acea zonă, mai multe, da. cum stau animalele? Deci aici unde se află ferma, aici face și pășunatul și costim, aici face și furajele. Aha. Aici facem fânurile. Dar trebuie știut că cu pășunea și cu fânețele nu trebuie lăsat așa numai cei de la Dumnezeu. Trebuie lucrat cu ele. Deci e ca un fel de teren arabil. Trebuie investit, trebuie lucrat, trebuie aerat, trebuie sămânțat, trebuie cotit. Aha, trebuie deportat. Trebuie făcut anumite lucrări, nu? O grămadă de lucrări, da. Acum am luat legătura și cu cei de la Pajic Brașov și o să avem niște proiecte mai speciale unde o să avem niște indicatori pe vacile de carne, unde o să avem și pruna asta de Carpați, o să avem angus, o să avem limuzin, o să ducem sus la 1800 de metri, unde încă este zăpadă, am făcut niște parcele cu loturi supra-însămânțate și cu amendamentele puse, îngrășăm minte tot ce trebuie, și să vedem cum putem să crește tineretul sus în zona montană, să vedem care este sporul de greutate zilnic și să avem niște indicatori preciși. Ca să putem să folosim pășinile astea alpine și să ne gospodărim cu ele așa cum trebuie. Adică, deci asta e foarte important. Deci subvențiile pe suprafețele astea mari trebuie să ajungă la actorul principal, cel care lucrează. Am înțeles. Ca și proprietar sau ca și, nu știu, latifundiar de ăsta care ai teren și stai pe la etajul 10 într-o metropolă, trebuie să ai dreptul numai la o arendă care trebuie să fie calculată foarte fair play. Dacă îi luăm toți banii, gospodarul săracul nu poate să facă lucrările astea și nu putem să... Munții și pășunile și proprietatea cui sunt? Ale primăriilor cele mai multe? La noi sunt private, composesorate sunt la noi. Ah, sunt composesoratele, da. Că da, acolo da, e da. Tradiția din Transilvania. Da. Dar peste tot România, diferiți mai mult felul de proprietate care sunt primării, sunt privați, sunt... Da. Nu contează cum au domnii, nu contează, dar trebuie cumva să... Nu știu, să joace un rol important aici și statul român, să aibă grijă de grădinare și din zona montană. Dacă nu, să se facă, să se calculeze altcumva subvențiile astea, nu știu, să iei la proprietar și să iei și la cel care muncește efectiv. Că nu mai avem, imediat, adică tot vorbim de ei, dar imediat nu mai avem despre cine să vorbim, că nu mai se ocupă nimeni de treaba. Am mai înțeles. Sunt câțiva care fac din inerție, oameni mai în vârstă, dar mulți tineri, la nivel național, nu știu dacă putem să-i numărăm pe două mâini, cred că îi numărăm pe toți. O ultimă întrebare, domnule Țăpuc. Forță de muncă aveți, apropo de, sau ajutoare aveți la... Da, am încercat să-i închidem lângă noi. Și, nu, trebuie știu că eu am luat așa un pic destul de nebunește misiunea asta mea, așa. Și mă implic foarte mult. Și oamenii care lucrează pentru mine sunt ca și parte de familie, așa-i confident. Am înțeles. Bun, păi vă mulțumesc pentru prezență și pentru intervenție. Ne mai auzim, că vrem să rămânem aproape de zona montană, da, să da. Să înțelegem. Și dacă e orice, vă rog. Nu știu, orice dezbatere pe zona montană, dacă mă contactați, atunci pot să-mi dau cu părere. Sigur că da, și dacă aveți drum în București, vă așteptăm și în studiourile de aici de la Agro sau din Media, că
Nici o problemă, sunteți invitatul nostru oricând. Mulțumim! Vă mulțumim pentru prezență și vă dorim spor la treabă, ce să vă spunem, și succes. Noi rămânem aici și continuăm treburile, nu nicio problemă. E regulă. O seară bună vă dorim în continuare. A fost cu noi domnul Lorand Aurelian Țăpuc, un om, l-ați văzut, foarte hotărât și un om întreprinzător, așa, un antreprenor și inginer montanolog în același timp, care încearcă să ducă înainte această, mă rog, zona de ferme în zonele montane, ceea ce cred că este un lucru extrem de important pentru România. Spunea domnul Țăpuc, sunt și colegi de-ai lui, deci există încă oameni producători care sunt în zona aceasta. Bun, suntem acum în legătură directă cu colega noastră Raluca Daria Diaconiuc, corespondent Prima TV și Agro TV în Iași și în regiune. Bună ziua, Daria, mulțumesc pentru prezență. Bun găsit! N-am vrut să ratăm, eu știu, ceea ce ne povestești de la acel festival al din weekend, nu? Care a avut loc în weekend la Iași. Al lavandei. Da. A fost cu lavandă sau cu ce a fost? Da, a fost un festival frumos. Bine, pe lângă faptul că am mai avut un festival unic în Uniunea Europeană cu industriile creative. Am aflat și de el. Cred că a fost interesant. Da? Da, a fost foarte interesant. Dar văd că Iașiul chiar a devenit o capitală a industriilor creative, apropo, dacă tot ai deschis subiectul ăsta, nu? Da, încercăm așa să facem față provocărilor, mai e mult de lucru totuși, adică acest tip de evenimente, aceste tipuri de evenimente ar trebui să fie mai des, pentru că și la festivalul Lavandea au fost sute de oameni zilnic și au fost 3 zile de festival, persoane cu afaceri, cultivatori de lavandă din mai multe zone ale țării, printre ei chiar 3 persoane la care Agro TV le-a luat primele interviuri, i-am găsit, să spunem așa, cu ajutorul unor prieteni comuni. Și așa am reușit să facem știre și au adus aminte de fiecare dată că le-am purtat noroc și ne-au prezentat ceea ce au adus mai mult. Din fericire, oamenii caută tot mai mult astfel de produse și chiar nu mai am trecut de faza doar ne facem fotografii în lanul cu lavandă. Bine, încă nu e cazul. Da. L-a cumpărat lavanda și toate produsele care sunt pe bază de lavandă și chiar au observat producătorii locali că este un trend ascendent și sunt din ce în ce mai multe persoane care optează spre această cultură. Spuneau că e și mai ușor de înființat și de îngrijit și poți să faci diverse produse și acum piața e din ce în ce mai plină, să spunem așa, cu tot felul de produse care se realizează și oamenii deja au persoane care, clienți fideli, mă refer la producători locali, iar consumatorii deja au producătorii lor și merg. Deci vrei să ne spui că acest festival a crescut din toate punctele de vedere și ca business, probabil, nu? Și ca și producători și clienții. Da, și practic a plecat de la o idee. Producătorii din mai multe zone ale țării țineau legătura între ei telefonic sau prin rețelele de socializare și fiecare spunea, eu în județul Iași merg la evenimentul X. Merg și eu în Bacău. Și atunci s-au gândit, hai să facem un festival. Unde? Hai la Iași. De ce la Iași? Pentru că s-au gândit că aici ar putea să găsească într-adevăr mai mulți consumatori și într-adevăr așa s-a simțit cel puțin în ultima zi duminică. La un moment dat făcea cineva o glumă, dacă cumva în parcul expoziției unde era festivalul ar fi vreun protest, atât de multe persoane erau și nu se mai vedeau bine standurile, nu le mai distingeam între ele pentru că erau foarte mulți cumpărători și dacă la primele ediții oamenii veneau doar să se uite, acum erau colți la producătorii locali și mă refer la cei
care, de exemplu, au făcut, avem înghețată artizanală pe bază de lavandă, vreo 5 sortimente au fost, sunt prăjituri, sunt siropuri, este limonadă, deja cunoscută, și alte produse. Și toți aceștia îmi spuneau că au fost practic motivați să-și mărească suprafețele pe care au cultivat lavandă, pentru că, iată, ar fi cerere pe piață și nu era suficient lavandă să poată să facă produsele respective. Practic nu aveau materia primă suficientă. Aha. Și a funcționat foarte, nu? Bine. Da. Da, există. Cam 20%, să spunem așa, ar fi creșterea față de anul trecut, când e vorba de produse, de vânzarea produselor. Și cred că dacă ar mai fi fost măcar o zi festivalul, ar fi fost la fel de animat și următoarea zi, pentru că oamenii au stat în parc la eveniment până s-a întunecat și nu se mai vedeau bine deci produsele de pe stand. Deci a fost un succes de public, să spunem, nu? A fost un succes de consumatori. Da, chiar s-au simțit cei care au lavandă, s-au simțit motivați, că oamenii toți întrebau, veneau și nici nu s-a terminat ediția, bine, și spuneau, bine, și când vă mai vedem, când mai veniți, pentru că, într-adevăr, e mult mai ușor să poți să testezi anumite produse, să poți să discuți cu cultivatorul, pentru că fiecare explica, dădea și sfaturi dacă era nevoie. Erau persoane care au adus ghivece. Erau consultanți. Da, ghivece cu lavandă și spunea, erau doamne care, sau domni care cumpărau pentru balcoane, în special, dar erau care luau și la ei să pună în grădini, cei care stau la casă, și aflau tot felul de lucruri și spuneau, a, deci nu sunt doar banalii săculeți pe care știam noi. Deci e clar, s-a creat o piață și... S-a creat o piață, Timp, Daria, doar să spun că cred că totuși e bine pus acolo alături de industriile creative, pentru că văd că și producătorii de lavandă sunt și ei creativi într-un fel, nu? Da, a fost mai ales pe partea de prezentare a produselor, pot să spun că într-adevăr și eticheta, design-ul a contat foarte mult, pe lângă calitatea produselor. Perfect. Îți mulțumesc foarte mult pentru intervenția de astăzi, pentru informațiile pe care ni le-ai adus. Te așteptăm și în emisiunile viitoare. Încă o dată, mulțumesc. A fost cu noi Raluca Daria Diaconiuc. Ne oprim astăzi aici cu Agricultura, o șansă pentru România. Vă aștept, ca de obicei, la ora 17 de luni până joi. Acum vă invit să rămâneți pe Agro TV. Urmează Ce vor plantele, apoi la ora 19, jurnalul de știri Agro TV. Numai bine vă doresc, toate cele bune! Verben, numărul 1 în tratamentul T1.